Bună ziua, dragii mei youtuberi care îmi urmăriți canalul. Vă mulțumesc pentru faptul că mă urmăriți și cu ocazia asta aflați tot soiul de noutăți și lucruri trăznite pe care le mai fac. Astăzi, de exemplu, cu ocazia că m-am dus până în Dedeman cu tot o altă ocazie, am găsit de cuvință să cumpăr o nouă, eu îi spun mini dujbă, ei spun mini ferestrău. Tot aia este, în sensul că este mini. Eu mai am pe canal mai multe, am și de la Grundman, vă rog să-l urmăriți, am și de la Parkside, urmăriți-l și pe acela. Cu ocazia asta, numai bine o să vedeți a treia mini ferestrău, să spunem, mini drujbă, pe care am cumpărat-o și poate cu ocazia asta numai bine faceți și o comparație între ele. Sunt mulțumit de ce am cumpărat, prețul a fost unul de promoție, în sensul că dacă cumpărați separat numai mini ferestrău, ajungeți la 500 și ceva de lei. Dacă cumpărați separat acumulatorul de 2 amperi-oră plus încărcătorul, undeva încă 250 de lei. Deci dacă le luați separat cele două, 700 și ceva de lei. Ei, dar surpriză, ca și la teleshopping, dacă le cumpărați împreună, prețul este cu totul altul. Și aici se vede efectiv cu cât le-am cumpărat, și anume cu reduceri, cu tot, undeva la unde scrie pe aici 498 de lei, da? Ce am mai cumpărat în plus, pentru că vă recomand să cumpărați și dumneavoastră, punem bonul ăsta să nu-l pierdem, pentru că bonul ăsta reprezintă garanția. Garanția o aveți în cutie, așa mi-au spus cei de la Dedeman, că de acolo am cumpărat-o. O găsiți și în alte magazine, nu știu dacă aceeași promoție. Dacă mergeți acum să cumpărați, cu siguranță o găsiți. Ce am mai cumpărat separat este un acumulator de 4 amperi-oră, deoarece nu stăm într-un singur acumulator când avem o muncă de făcut în grădină. Ei vin, din ce am văzut, descărcați, cam două liniuțe. Da? Aici aveți la fiecare acumulator un loc unde apăsați și se vede cât este de încărcat. Ce am mai cumpărat este un ulei de la Ruris, am luat eu, că nu mai aveam. E foarte bun când aveți motoare care funcționează pe bază de ulei combinat cu benzină. Și numai bine am cumpărat să am, dar este foarte bun și la această mini drujbă. Haideți să vedem ce avem aici. Aici este încărcătorul de care spuneam. Acesta este încărcătorul și aceasta este bateria cu care vine, cea de 2 amperi, cealaltă, bineînțeles, de 4 amperi, mai mare. Este baterie de litiu-ion, la fel și cealaltă are buton de unde se poate vedea cât este de încărcată. Conectarea este foarte simplă, nu are rost să vă spun prea mult. Aici îi se aprinde becul, când este gata încărcat, o să știți. Bun, haideți să vedem mai departe. Punem deoparte cutiile. Și să deschidem cutia cu surprize. Bun, ce avem aici? Un pliculeț în care o să vedeți că aici este inclus ceea ce am crezut eu inițial că este acumulatorul, nu este. Este de fapt protecția care se pune pe lanț. Este un suport de perete și un fel de cârlig. Spune foarte clar că acumulatorul nu este inclus. Interesant treaba asta cu 5 ani garanție. Rămâne de văzut cum și în ce condiții se oferă această garanție. Încă nu știu. Mie de la casă mi-au spus că este în baza bonului. Bun, ce mai ar fi de spus și un lucru foarte important care l-am omis să vi-l spun, motorul este unul fără perii.
Deci ceea ce este foarte important, pentru că nu aveți treabă cu perile, nu aveți nicio grijă. La cealaltă drujbă de la Grundmann chiar motorul a rezistat și încă rezistă foarte bine, doar că un pic dă semne de oboseală. Asta ar fi ce mai e important. Acumulatorul este de 20 de volți. Da, o să vedeți și dumneavoastră dacă mergeți în magazin. Da, na, asta este cutia. Asta e apărătoarea de care v-am spus. Protejează atât partea asta de lamă, cât și partea aceasta de protecție. Bun, un manual și cred că ăsta e certificatul de garanție. Ok, hai să vedem ce știe să facă. În manual aveți foarte clar, da, este un manual cu mai multe limbi. Aici aveți toți pașii, ce trebuie să-i faceți, dar nu prea trebuie să faceți, că vine gata asamblată, nu aveți absolut nimic de făcut la ea. Doar să-i puneți ulei. Ulei nu a avut. Eu recunosc că de curiozitate am și testat-o, pentru că eram foarte curios. Astfel i-am pus ulei. Aici aveți un căpăcel, se desface, se deșurubează. Turnați ulei cu o seringă, cu ce vreți dumneavoastră. Eu am turnat direct din sticlă și am făcut o prostie că mi-a dat pe din afară. Deci mai bine folosiți o seringă de, eu știu, 10 ml, de câte aveți 20, nu contează. Măcar nu faceți ce am făcut eu, să dați pe din afară uleiul. Bun, asta este protecția. Cam așa arată. Lama este de 15 cm, are protecție pentru dumneavoastră în primul rând. În momentul când avansați cu ea în tăietură, protecția asta se ridică, cam asta este maxim cât se ridică. De aici se tensionează sau se dă jos complet pentru lamă, se deșurubează, da? Și lama are, ce este important de spus, tensionarea este automată. Cam așa arată deja, având în vedere că am și utilizat-o. O să vedeți că lanțul se mai desface, vedeți că uitați aici cum se mișcă, da? Arcul este destul de puternic. E oarecum pe același principiu ca cea de la Parkside, dar calitatea pare să fie cu totul alta. Această piesă văd că este metalică, ceea ce e bine. Înăuntru încă nu știm ce este, sperăm să fie totul metalic, ca și la drujba de la Grundmann, care am folosit-o, vreau să spun, ani în șir, fără niciun fel de problemă. Deci, cum spuneam, lanțul în momentul când se slăbește, vedeți că și acum, dacă trag de el, se mișcă lama, dar el se tensionează, se autotensionează singur. Bun, acum am strâns foarte bine. Ce ar mai fi de spus? Este foarte ergonomic, are buton pentru blocare. În momentul în care vreți să apăsați pe el nu se poate, decât în momentul în care țineți și ăsta apăsat și atunci celălalt funcționează. Bun, haideți să vedem și piesele ce mi le-au dat aici. Cum vă spuneam, acest suport este un suport care îl prindeți pe perete cu două șuruburi. El va sta ceva de genul ăsta și piesa asta la altă, în funcție de cum vreți dumneavoastră, puteți să puneți ceva de genul ăsta, iar drujba care are deja un cârlig, o puteți agăța ceva de genul ăsta, cum vreți dumneavoastră, așa faceți sau așa. Este o chestie interesantă care în cazul meu nu funcționează pentru că eu am un raft unde le țin pe toate. Bun, ce să mai spunem despre ea? Lanțul am văzut de cumpărat, costă 100 de lei, un pic cam mult, nu știu de ce costă așa de mult, dar la fel de bine cred că este posibil ca și la celelalte să vi-l puteți face la o, eu știu, reprezentanță stil.
dacă mergeți cu originalul. Haideți să îi punem acumulatorul, care l-am pus un pic la încărcat. Am tăiat cu ea și o să vă arăt și ce am tăiat. Bun, cam asta este. Acum, bine, când umblați la lanț, bineînțeles, nu uitați, scoateți acumulatorul ca nici din greșeală să faceți vreo minune. Acum să auziți cum funcționează. Are o pornire lină. Ce este foarte important și este față de celelalte care le-am, are această auto-ungere a lanțului, ceea ce este o chestie foarte bună. Nu mai trebuie să ungeți dumneavoastră lanțul în timp ce îl utilizați. Urmăriți tot timpul nivelul de ulei, deoarece este foarte bine vizibil aici. Bun, haideți să mergem cu ea la o probă și să vedem ce știe, nu? Eu am tăiat deja o rădăcină. Haideți în grădina lui Lilu să vedeți ce am făcut aici. Încă sunt în desfășurare cu munca. O să vă fac și o prezentare la sistemul de picurare și ce am făcut pe aici, dar nu asta este acum scopul. Ce vreau să vă arăt este ce am tăiat. Vă vine sau nu să credeți, cu ea am tăiat această bucată de rădăcină. Și ca să nu spunem minciuni, haideți să o vedem direct la treabă. Uite, aici de exemplu avem o rădăcină. Ideal ar fi să curățați totul de pământ, să nu mai fie pământ, că pământul strică. Da? Hai să vedem ce știe. Da, deci butonul care vă spuneam, cu degetul drept sau cu degetul stâng, arătătorul sau celălalt. Merge foarte ușor. Este gata. Da. Hai să văd dacă reușim și aici să-i tăiem bucata asta. Se blochează în momentul când dă de greu, ceea ce e foarte bine. Nu forțați, merge totul foarte bine. Deci ați văzut în direct, nicio problemă, taie foarte bine. De ce tai copacul ăsta? Că îmi stă în calea fericirii. Aici vreau să pun gazon și să fie o zonă frumoasă. Cam asta e deocamdată despre această nouă achiziție. Aici se vede că n-a consumat aproape deloc ulei. Da, mă rog, nu știu că vedeți acum, dar nivelul este undeva până aici. Deci eu sunt foarte mulțumit de ea. Ca baterie, nu se vede nimic acum la soare. Mai am 3 linii, cu 3 linii am și plecat. Deci eu zic că e o achiziție foarte bună. Acum nu trebuie să tăiați ce tai eu știu, aveți crenguțe mai subțiri, mai, habar n-am, gen poate copacul acesta care să zicem că trebuie coafat și alte treburi de genul ăsta. Ce să zic, mulțumesc frumos deocamdată pentru că mă urmăriți și ne întâlnim la următorul video. Deci cumpărați cu încredere, merită. La revedere!